Mulți bine m-am găsit la un episod din joc și aș face ceva și foarte șmecher. Atât de mult. Hai să vedem. Ghiși cine e asta? Deci asta e mama. Ui, ce mă cald abultat. Și ăsta e tata. Da. Mă duceam, mă joc, o stoc, să mă culc că era noapte, mă culc, să văd Suzy și apar eu. Deci voiam zero chestia asta, nu știu, Bela o cheam, mi-a venit ceva în minte. Eu vreau să o las mică pentru că îmi place foarte mult. E fetița, nu e băiat, ca mama și tata, dar na, editul. Să fac și ea, dar nu pot. Uite. Ar fi fain. Uite ce șod arată. Uite ce șod arată. Uite ce șod arată. Uite că băgăm pe asta. S-a păzea. Oh, ce drăguț. Aș vrea să am în viață reală, dar e cam greu. Oh my god. Știi, hai la joc. Băi, de ce să iau așa mare? Eu iau pe aici. Eu cu ție. Să vedem pe ăsta. Zic că când întâlnim la Rubela. Opa, pardon, am scuzat. Excuse me, vreau altceva. Nu-mi place că tu eu să te câini. Adică, n-am înțeles eu. Așa. Mi-am făcut quest-urile și mi-am de așteptat 20 de minute până mi se fac altele. Da. M-am cam plictisit și n-am avut ce face și am rezolvare și vă e singur șmecheram. Nu știu dacă o să vă placă sau nu. Eu m-am culcat aici așa lângă stări. Știi, și eu m-am băguit în perete. Adică asta s-a băguit în perete. De la ce zice genul acesta. Și am până la urmă aflat că ea. Da, e un... Uite, m-am mișcat și se bagă în mine. Și mă bagă în dulap. Nu veniți. Am nevoie de spațiu. Vreau să intru în baie. Nu mai să te poți băgui, dar voi știut că dacă eu mă duc să zic la un câine, contează care. Mă duc la un câine. Mama și tati mă ajută, nu? Și vine după mine. Cât e voi aici? Papa. Mama. Mama, tita, e minge mor. Na, uite de voi că mor. Să vine după mine? Oh, mama, tea, e bun. Nu știu ce ești, dar ești bun. Mai am energie, nu. Ești mie sun. Ce ești ăla? Ia pune. Cine este astea? Ai, mamă și tati. Nu se pune. Hai, mami. Îmi place bagajul în care poți să treci la o săritură, adică treci și tu, e prea fain. Nu știu dacă mergi și prin stâlpă, dar na. Am un porc un bebeluș pentru că e atât de drăguț. Adică n-am văzut, nu? Bă, stai. De ce e roșu la coadă? Se șue. Nu mi s-a părut. E rugare împătat roșu. Hai, mă bag în dulap să nu găsească mama.
the heck? Nu mai știu să iese. Ce șmecher pot să stai. Pot să stau pe fotol. Pentru că sunt mică, nu pot să sar tare. Deci clar, cred că vedeți și voi. Deci voi ce să sare. Adică, e normal, pentru că ok, bă, am ajuns camera. Uite. Deci, vedea care mi-e comandă, dacă nu mai știu. Pot să văd, acolo e gol, aici e garaj. Gata, mi-am făcut. Pe ce de perete, așa pe vechi. Deci tu ai, este o gaură. Dar nu văd nimic. Ok, iar face ecranul. Ca mama. Nu mă uit acolo și spera, vede. Nu înțeleg de ce mă lasă în loc să sar. Mi s-a blocat caracterul. Gata. E perfect. Păcat că nu merg așa, mă băg. Sunt niște pauze în care pot intra. Iar m-am băguit. M-am mai băguit. Văd că asta, doamne, o pus să se aici, o pus să e forma, să ce pentru prosop, cred că e aia, nu știu. Nu știu că aici e dulap. Mama! Mama, e fantom. Tata, e fantom. Tata, nu bine. Așa să oameni cu ochii pe mine. Niciodată, adică, bine, niciodată. Dar pentru mine, da. Pentru mine nu-mi place. Mă duc la Cociu. Mă duc la Cociu și mă place. Și mă joc. Sunt bobe. Așa. Ce? Nu place că iau e bătaie. Iau e bătaie. Mami, tati, papi, ajutor. Digam și de la lumea. Tu încă mai vezi pe mine? Nu, mama. Papi, tati, papi, unde sunteți? Unde bai v-ați dus? M-ați lăsat singură pe stradă. Mă fugărește câinele. Ce mai ce tata avem. Ce tata și mama. Bă, n-am înțeles de cina. Chiar ai să mă te purtezi la eu unde este. Dumnezeu ăsta. Hai să vedem. Hai, mami, unde? Ui, sunteți? Proști la cap. Adică, mă duceam, mă băteam cu ăla și ăla. Ea se uitam la mine cum mă băteam. Și asta de tare. Și eu ce caut aici? Că nu aici. Am băguit. Tic. Așa. Mami, papi. Mama, meme, haide. Meme. Mama, meme, ajutor. Meme, mami mă ajută. Papa, mami. Făcut ei, vă iaptiți. Eu n-am făcut el. De cine e ăsta care a făcut el? Trebuie să bine să-ți dau acolo, de fapt trebuie acolo. Care a luat update-ul. Mami a luat update-ul. Meme. Meme a luat update-ul. Meme. Păi, haide. Îți plecăm acasă. Vezi, să vină un câine din ăsta mic și să te atace, știi, din ăsta așa, cum e, să apoi. 0 ani, 0 săptămâni, știi, din nu știu cum se cheamă. Nu știu cum să spun, cu câteva săptămâni, cum ar fi după ce își deschide ochii și umblă pe picioare. Să vină unul care să te muște, așa, care vrea să te muște așa.
Bine, de mușcă așa. Dar nu. Vreau să strâng pentru ăsta. Pentru skin-ul ăsta, pentru tăți. Pentru rasa asta. Asta. Chețișoadă. Costumul ăla pentru... Uite-te aici, pentru saia asta. Și este șmechere, dar nu o să... Mie nu-mi plac așa. Să credeți că mi-mi plac. Încă eram ceva... am prins ăsta... Nepotul meu, el merge numai așa, știi? Și când audea aia când trebuie să te bagi, îi fuge. Eu i-am zis asta pentru că eu credeam că te bate. Există tu să bați și unul să fugă și ori tu să fugi și el să te bată. Cam așa. Cam așa este treaba. Și are numai level 1, ceea ce e groasnic. Meme, am voie să mă duc afară. Meme. Ok, să puteți spune ca un. Meme, poți să mănânc grătarul? Unde meme? Meme nu a venit la ziua mea. Meme nu a venit. Meme nu a venit la ziua mea și plec de aici. Nu plec. Nu știu unde e casa. E prea mare ca să o știu. Vreau carnea aici. Vreau carnea aia acolo. Îmbușine și rășet. Da. Nu știu dacă mă aud. Ce e asta? Ce e asta? Cutie? Lătrule ea. Experiență. Ce doamne? Experiență. 62. Să păsăm așa. Este atât de... Nu știu ce fac, dar... E ok. Ok, să mergem afară. Afară. Urăsc că am pus să faci repede pe aici. Cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Goodbye!